Bună ziua! Bună ziua, bună seara, doamnelor și domnilor! Astăzi este data de 1 decembrie 2021 și ne aflăm în România, cum ar spune un mare liricist contemporan, undeva în Balcani. Și noi astăzi, practic, am primit o temă, nu putem să spunem de la cine pentru că am semnat NDA. Ca să documentăm spiritul balcanic sau măcar spiritul românesc sau măcar spiritul bucureștean, măcar. Ciao, sunt de la Balcan TV. Vreți să răspundeți la niște întrebări? Nu. Nu? Pentru că e 1 decembrie și asta e ziua națională. Nu vă supărați. Ce se sărbătorește acum? Ce se sărbătorește? Da, astăzi. Ziua când s-a unit România. Ziua când s-a unit România. De ce asta o zi mai importantă decât ziua de ieri? Astăzi este ziua cea mai importantă și a fost cea mai importantă de fiecare dată, dar cea mai importantă este faptul că noi suntem foarte victimizați acum 10 zile, grav, soțul ambele picioare amputate din coapsă, de proprietarul care, ca să nu vă, așa, de proprietarul... You know what you all need? You need some fruit tea. Fruit tea from oranges. Într-o crâșmă din obor. Noi sărbătorim ziua independenței a României, printre care au fost urmași și luptători și așa pentru ca să câștigăm ceva. Dar noi în fond n-am câștigat nimic. Noi am ajuns o fază de gunoi al Europei și al Occidentului NATO. Ziua României. Proprietarul Fundației Faust a intrat cu abuz de putere, a venit poliția, procuratura, ne-a văzut plin de sânge, am scos de la INML certificate de bătaie, nu e prima bătaie, și numai de autorități și de spital. Cu soțul împreună bătaie, avem certificate medico-legale. Ce ne lipsește nouă românilor ca să fim mai uniți așa? Mai mult. Sunt mai multe chestii. Cel mai important lucru. Patriotism. Patriotismul. Cum putem să fim mai patrioți? Să nu ne mai jurăm pe stradă, să fim mai buni unii cu alții. Voi vreți să continuați să vă faceți viața aici în România sau să plecați altundeva? Eu aș dori să plec în America. Ați dori să plecați. Păi și ce ar trebui să se întâmple ca să se schimbe lucrurile? Trebuie împușcați toți boșorogii. Împușcați că dacă îi dăm într-o altă parte, ne dă în cap. Ăsta e sistemul. Ce nevoie de o revoluție nouă? Nu revoluție. Este un punct pe care au făcut germanii și americanii, i-au luat și i-au împușcat și i-a trimis acolo ca să-i judece cineva. Dacă ar fi în ce țară ar fi vrut să vă nașteți? Eu nu vreau în nicio țară, tot în România, pentru că m-am născut în România și așa victimizați cum suntem și murim pe sabia noastră românească în România. Nu alegem altceva. America, Singapore. De ce Singapore? Că e frumos. E frumos. Eu unde m-am născut aici în România, vreau să o duc până voi crăpa. Dar nu cred că mă omoară doctorii sau popii sau hoți. Asta e sistemul de supraviețuire și de realitate și de demonstrare a vieții. Nu este în faza de adică ce vreau eu, în faza ce mi face alții. Asta e sistemul la ora actuală. Și unde în America? California, îmi place acolo. Căldura, starurile, ce anume? Da, la fel ca el. Vă rog frumos, vă rog frumos, am făcut cadouri pentru toți cei care au legătura. Vă mulțumim frumos. Nu e ceva urât. Cum putem să vă răsplătim? Nu ne răsplătiți cu nimic, nu băgați mâna în buzunar să-mi dați ceva. Eu le-am confecționat, confecționez obiecte de artă. Mulțumim frumos. Și reciclabile, dar nu sunt de vânzare. Uitați, are din asta. Am venit să dăruiesc Că n-am nimic și eu. persoanele care... N-am avut de unde să cumpăr. Da, e acolo niște Jordan, nu am...
se ține un discurs. Se ține un discurs, vă rog frumos. Lăsați să termin discuția. Aveți bunul simț? Dar stricați! Doamnă, dar dinainte ați venit și ați intervenit când vorbeam. Am vrut să vă Nu, ridic, dar ajunge să discutăm, să poate. Care sunt cei mai importanți români care au existat vreodată? Au existat, dar au murit. Cine? Păi care a fost, nu vreau să dau nume. Numele sunt înscrise în istoria țării românești. Extraordinar! Doamnă, avem treabă! Voi, dar nu scăpăm de ea, domnule! Hoții se ridică și le dă în cap la alții. Și ei se fac voievozi. Și asta e sistemul. Noi trăim într-o fază de hoțism, nu de liberalism sau de democrație sau de liberalism. Noi suntem ocupați de hoți. Nu stă pe limbă și e ușor să-l spun. Cu Escu la final? Da, Păunescu? Păunescu și poeziile dumnealui și eu i-am transcris și am transformat poeziile și cântecile cu versurile mele compuse. Compun foarte mult. Cum credeți că o să putem să facem România mai bună dacă oamenii tineri o să plece? Să nu se mai fure atâta. Problema e furtul. Da. Cine fură cel mai mult? Guvernul. Da. Fie- Fiecare guvern? Da, eu nu fac preferințe. Credeți că generația asta de acum e o generație foarte slabă? Generația nu o arătăm de aici. Generația în genere, să știți că este foarte slabă, deoarece și înainte erau oameni foarte puțini buni la suflet. Și pentru că au fost puțin buni la suflet, au rămas cei răi, s-au înmulțit și nu ne-a schimbat viața de azi. Ce credeți de generația asta nouă? O să schimbe ceva? Nu? Generația e într-un punct de drogaj. Cum se numesc astea, drogurile astea, nu știu cum se numesc, dar adică ba știu, dar nu vine. Legale, droguri legale sau droguri ilegale? Nu, ilegale, că dacă erau legale. Cannabis, Da, asta e așa, dar eu prin asta eu nu am încredere. Eu am încredere în singurul Dumnezeu, dar nu l-am văzut pe Dumnezeu. Numai hoții l-au văzut, toate sectele l-au văzut, dar dacă într-un sistem de viață era ceva prin care se realiza, toate adunările și toți Dumnezei și toate bisericile se ridicau. Dar Poate ne căutați odată și ne ajutați, nu cu bani, cu ceva. Vă rog, soțul plânge dacă vă vede, că vine cineva la el, da? Și are o apărare. spuneți-ne despre domnul Ciolacu. Da. Mi-a bate o primăvară în geam, în zor de zi luminoasă. Am deschis fereastra cât mai larg să-mi intre soarele în casă. Și a venit cu el aducând numai zâmbet. Mi-a bătut o libertate în geam, în zor de zi luminoasă. Cine nu iubește să fii posomorât, numai Victor Ponta ne ține de urât. Hei, mi-a bătut libertatea în geam, zor de zi luminoasă. Dumneavoastră ați compus? Dumneavoastră ați compus asta? Să-mi intre soarele în casă. nu răpidiți, nu stăliți, nu cesemis, nu craivis, nu Ardelean, nu Bălățean, numai din nou! Din nou, București, hai din nou! Hai din nou! Câinii roșii veninoși, totdeauna. N-aveam niciun fel de speranță să putem să concentrăm totul într-un fel de spirit balcanic ușor de sintetizat în câteva vorbe. Da, noi am încercat și am încercat să luăm de la mai multă lume reportaje, da? Am găsit de fapt spiritul balcanic care ne-a chemat către reportaj. Și noi asta am documentat. Noi de aici, practic, ce concluzii putem să tragem? Adică noi am vrut să glumim într-un fel, dar în același timp să și arătăm adevărul la ce se întâmplă aici. Și tocmai de asta vrem să continuăm în toată România și după aia să ne extindem pe toți Balcanii. Rămâneți cu noi, dați acolo tot ce știți că trebuie să dați, subscribe, chestii, trestii, nu vă gândiți prea mult că ce înseamnă de ce prin Intergalactic TV, nu asta contează. Am semnat un an de ei. Sau nu. Dacă vreți să o ajutați pe doamna din reportaj, am numărul ei și nu o să-l postăm în video, sincer de frică că să nu fie hărțuită de cineva, dar dacă chiar vreți puteți să ne scrieți în privat și vă putem pune în contact.